Hei, bine v-am regăsit la Vapează Liniștit, eu sunt Andrei și astăzi vorbim despre BP. Shit. Pentru că, exact cum am spus, display-ul ai dat cumva print la... Jesus. Ce ar mai putea să fie un inconvenient, așa, ce ar mai putea să fie un inconvenient din... Da. Umplerea se realizează pe partea nu. Ceea ce la Valerie nu puteai. Și ne-am întors de pe close-up cu Drag X. Și ne-am întors de pe Și astea fiind spuse, haideți să vedem câteva minusuri și plusuri pentru el. Am să încep, bineînțeles, cu minusurile, pentru că nu am foarte multe. Două minuse. Teoretic, noutatea acestui kit, așa cum ați văzut și pe celelalte variante NRG. Da, sunt... Da, practic sunt aceleași rezistențe NRG. Însă acum, pac pula. Un lichid pe gustul tău, care îți place ție, fructat, tutunos, mentolat, orice poți să-ți pui. Ai o gamă diversă, ai o gamă largă de... Pac pula. De regulă l-am luat cu mine în deplasări, De regulă l-am luat cu mine în deplasări. Ideea este că după aia am băgat și cealaltă rezistență, cea de 0,2. Incredibil. Salut, filmez acum, nu pot să vorbesc. Mă auzi? Bă, dacă e că te suni o jumătate de oră, că filmez acum. Da. Bine, pa. Da. Și să intrăm acum în... și să vorbim acum un pic despre... Băgam ea și picioarele în ele laptop. Introduceți cuponul de reducere Vapează Liniștit pentru 5% discount. Pentru 5% discount. Da. Hei, bine v-am regăsit la Vapează Liniștit, eu sunt Andrei și astăzi vorbim despre GoAir. Ergo. Bun, și ne-am întors de pe close-up cu GoAir sau Ergo. Cum naiba era? Bateria pulii. Nu să cred că am doar două liniuțe. Al minus, faptul că nu există cartuș comun pentru ambele rezistențe. Adică dacă vrei să folosești rezistența de... Dintre cei care ați votat... Deci mă disperă laptopul ăsta. Astăzi este despre Bishop, așa că haideți să vi-l arăt mai de aproape, după care revenim cu păreri despre el. Nu.